Bună ziua, dragilor! Sunt doctor Petrache și astăzi răspund unei întrebări legate de consumul de smochine. Vă aștept solicitările pentru consultație în clinica virtuală și plan nutrițional personalizat pe adresa de mail afișată pe ecran. Dacă doriți doar interpretarea analizelor, trimiteți mail pe aceeași adresă afișată pe ecran. Pentru întrebări ce necesită răspuns rapid, aveți la dispoziție serviciul Întreabă Doctorul. Smochinele sunt fructele toamnei alături de mere, struguri și dovleci. Ele ne încântă atât privirile în orice decor de toamnă, cât și simțurile atunci când le gustăm. În folosi gustăm special pentru a vă atrage atenția și a vă da prin acest cuvânt răspunsul. Smochinele intră în categoria fructelor dulci, nerecomandate diabeticilor. Tocmai de aceea, și aici vorbesc doar de smochinele proaspete, vă recomand să le mâncați cu moderație, nu mai mult de 100 de grame pe zi sau o smochină într-o salată de fructe permise. Înțeleg și am înțeles întotdeauna dorința de a vă bucura de toate produsele naturale, însă din păcate o parte din ele sunt prea concentrate pentru voi, diabeticii. Tocmai de aceea, smochinele pot fi doar gustate în cazul vostru. Cam atât pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, să dați like videoclipului și să apăsați pe clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu cele mai noi informații. Sunt doctor Petrache și până data viitoare aveți grijă de sufletul și de corpul vostru.